Pro. Hai, ce mai vândărim? 10 secunde. 10 secunde. Ia să vedem 5 secunde, mai puțin. Go boys! Clasa Pro, începutul Pro category, just hit the course. Trebuie să fie foarte palpitant acolo, să vedem cine unde se află și cine îndrăznește mai mult. Numărul 1, Blanca Scotuță! Numărul 2, Chris Martin, Ryan Sanders, running fast! Urmează 13 și 3. Numărul 7, Paul Brățilă pe poziție foarte bună, urmat de Andreas Lech și Beachler și de Sean Clark. Numărul 23 este penultimul Kevin Wilson Archer și numărul 6, Daryl Curtis, closing the pack. Wow! Mani Keres a mers el foarte bine cu numărul 8, atât de bine a mers, de rapid a fost încât